Salutare și bine m-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem cu Beatrice. Salutare! Și o să jucăm un match 1v1. Uitați-vă ce skin am. O să îmi iau eu un AK. O să mi iau pe voal fix. Și avem aici un... Cred că e G2. Vreau să vă arăt schema? Alex, vină la mine în bază. Hai, lasă, fără scheme. Vină, te rog. De la becăștările alea. Stați un pic că revin. Da, am revenit. Haideți să vedem. Da, uitați, ce complice frumos. Ce frumos este doamna aceea. Este domn, din păcate. Nu contează, tot am bătut. Și fiți atenți. Acum începe pracul. Faceți liniște, să nu îi spuneți unde sunt. În comentarii acolo, că știu cum sunteți voi de-aștia. Și spuneți în comentarii cum și unde am fost. Haideți, vă rog. Nu știu, să vă uitați cum facem. Să dați multe like-uri. Da, avem nevoie de măcar 10 like-uri. Că na. Alex, nu 10, 100 de like-uri. Lasă la început aici 10. Și apoi o să curgem la 20, 30. La 40? Ale? O să plantez și o bomba. Ok. Da, am revenit. Uitați-o pe sora mea, Beatrice. Mi-am dat ca prostul bomba singur. Așa, sunt bun, sunt bun. Sunt și eu bun, da. What? Am luat-o cu cuțătul. O să bubuie bomba și o să rămân și eu fără arme. Bun, deci fiți atenți acum ce luăm. Eu o să joc numai cu Val, cu arma aceea și cu arma aceasta și cu G22 e. Cu G22. Și cu bombe. Atât. Fără să mai plantez bomba. Ba da. Lasă-mi aici ăsta măcar. Nu vreau să plantez bomba. Puf. Haideți că plantez acum bomba și s-ar putea să nu mă mai joc în viața mea cu Beatrice. Așa, haideți. Nu s-a plantat bomba. Nu vin, fix acolo am și plantat. Prieten. Nu, iar. Olo, nu mai pot. Nu se poate. Uitați aici. 2, efectiv. Am și o armă mai bună. Să sperăm. Să sperăm. Nu trebuie să sperăm. Plantează-o, iar urmează. Deci, astăzi este o zi de sărbătoare. Hai, plantează bomba odată. Când plantează și bombița. Bombiță, ciuncină. Bombiță, napi. Unde sunt? Acum am arătat a treia oară. Be the bonding, the bad beat.
Tot în cameră plantez. Aha. Vă place skin-ul meu? Da? Chiar. A spus doamna să plantăm bomba în B. În B, de data asta o plantez în B. A murit și eu și ea, dar a murit din cauza bombei. Adică n-a reușit și n-avea nicio șansă, frate. Dar fiți atenți că am o schemă de data asta. Și o să-mi iargă mie schema. Dar nu sunt eu prost. Și o să vedeți, adică sunt în fuchere. Da. Sunt prea OP, adică prea bun, frate, prea bun, boss, prea bun, frate, prea bun, boss. Trebuie să mai plantez de încă 3 ori și câștigăm. Aici suntem deja la market. Jun. Hai să... Da. Da, mă știu. Am uitat să-mi iau bombe, dar nu mai trebuie. Bă, frate, dar nu mai înțeleg pe beate. Ia să-i luăm. Nu, lasă. Deci nu înțeleg, adică o plantasem în B și tocmai venea din B. To my friend, to my friend, to my friend, to my friend. Da, mă, dar nu mai urla. Da, și să strângem și noi la acest videoclip, dacă se poate să strângem și noi la acest videoclip o sumă destul de măricică, vreo 10 like-uri ar fi o sumă măricică. O sumă măricică. A văzut și bomba. Strângem și noi 10 like-uri la acest videoclip, dacă se poate, vă rog frumos. Că n-am avut niciodată 10 like-uri, cred că nici 10 like-uri. Am avut decât un like, 2-3 like-uri. Vreau să strângem și noi 10 like-uri, dacă se poate, vă rog. Să mergem și noi așa cu un bă, să mergem.
Haide, bă, frate. Ajutați-mă și pe mine. Nu știu ce armă are. Și pentru chestia asta o să folosesc și eu pe ea. Nu, bă, cât de topitoc sunt. Bă, frate. Na, fraților, vedeți? Uitați-vă ce armă avea. Ea avea... Mamă, cu asta mă omoră, frate. Final round. Opponent turn. Opponent turn. Opponent turn. Să nu fim răi să eu furăm arma. O să luăm pe... Fiți atenți, o să joc cu deșortică. Fără arme mari. Și fără bombe. Și... Da. Cu deșortică. Și doar cu 2 gloanțe. 3. Da, deșortică. E armă mare, tână. Nu puteam, fraților. Era ultima rundă, fraților, și n-am reușit. Tot e șertiga lor. Da, de data asta cu bombe, mă, frate. Fiți atenți că sunt șmecher. Bine, mă. Cam asta a fost videoclipul. Dacă vreți voi să-mi dați un like, 2, 3, nu contează, un subscribe. Eu v-am lăsat, am fost Alex cu Bea. Pa, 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 pa.